Cei de la TV? Da. Am rămas, n-au plecat, că sunt de aici. Ah, da. Deci, suntem din nou în fața parchetului, da, să se vadă. Da? Să-mi spui, Diana, care e concluzia, că a stat de vorbă cu O, Doamne, e concluzia pe care o știm cu toții. Este foarte greu să se accepte taman de către parchetul general că există disfuncționalități în justiție. Într-adevăr, au și ei dreptate pe de-o parte, pentru că atunci când se fac anchete reale, bune, și, de exemplu, DNA-ul și le trimite în instanță, instanțele le resping, da, la revedere, nu le judecă nimeni, da, și atunci este muncă decisiv, da, au și ei dreptate, dar totuși există o ruptură, îmi este foarte clar, între parchetul general, instanțe, CSM, parlamentari, care mai e, Ministerul Justiției. Nu cred că există o legătură. Totul este disfuncțional pentru că nu există o legătură reală și mai ales de aici lipsește cetățeanul. Poți tu să spui cât vrei că România este supărată pentru că nu îi se face dreptate. Toată lumea este mulțumită de ceea ce implementează, de ceea ce face, de faptul că le-am spus lui Cutărescu să își asume și să își exercite atribuțiile cum trebuie, da, dar de aici până la a-i spune și a implementa, există niște acțiuni pe care trebuie să le facem împreună. Da? Nu i-a dat voie purtătorului de cuvânt, că eu am solicitat să îi dea voie purtătorului de cuvânt să îți dea un interviu. Și mi s-a spus că la acest moment domnul purtător de cuvânt nu cunoaște toate aspectele legate de acest dosar, astfel încât nu-i poate da voie să aibă o discuție, dar dacă o să trimiți o solicitare, ți se va răspunde la această solicitare. Ok, bun. La început, discuția a pornit pe, cum să zic, un fel de conversație, de dialog tăios, de o parte și de alta. Eu am stat și am ascultat. Îmi este foarte clar că în instituțiile statului și mai ales în parchete nu există empatie. Mai mult decât atât, am asistat la o chestiune care mi se pare total aiurea. Doamna afirma că o anumită persoană din cadrul anchetei, vă rog să nu dați nume, da? I-ar fi spus că degeaba sunt fapte pentru că nu se pot lua în considerare faptele. Imediat doamna procuror a sunat la respectivul, evident că ăla s-a blocat, da? Și a spus, nu, că n-am spus așa ceva, că nu știu ce. Păi, frate, nu o să spună, i-am și spus, nu vă supărați, dar metoda nu este ok, pentru că nu o să vă, mai ales sunteți procuror general, doar nu o să vă recunoască în față. Este cuvântul dânsei împotrivă. Dar totuși, sunt niște chestiuni, da, nu putem să trecem de lege. Corect, nu putem să trecem de lege. Dar legea trebuie interpretată în sensul aflării adevărului. Și aici am spus, indiferent ceea ce acceptați sau nu acceptați dumneavoastră, acolo jos și vă spune un avocat. Da, bineînțeles că a ținut să-mi spună că avocații au foarte mare vină. Corect! Avocații au foarte mare vină. Pentru că sunt implicați în acest lanț al trădării. Da? Mai mult, i-a reproșat doamnei că de ce a dat 6.000 de euro pe un... ce? Nu, e ok. Pe nu știu ce memoriu al unui avocat. Dom'le, nu e problema ta înțelegerea între client și avocatul lui. Problema dânsei dacă accepte să dea 6.000. Eu vă spun, în viața mea n-am luat 6.000 de euro pe un memoriu, să mă ferească Dumnezeu, le-am făcut și pe gratis, adică pe bune. Când ești disperat, îți dai și casa, ca dovadă că doamna și-a vândut casa, da, pentru a putea să meargă mai departe. Într-adevăr, există avocați și avocați. Sunt avocați care nu pot să meargă până la capăt, pentru că le este frică de sistem, da? Eu i-am vorbit doamnei procuror general și de implicarea serviciilor și de toată această corupție, de un lanț întreg al slăbiciunilor în aceste dosare. Ce vrea, frate? Așa. Mai mult, nu este... Ce vrea, mă? Cred că o așteaptă pe doamna. Da. Pe mine? Nu cred că e doamna asta. Doamne, dar pe bune, ne vezi că suntem cu emisiunea și ne claxonezi. Da. Ok.
Îmi este foarte clar că este disfuncționalitate. Există parchetul, da? Parchetul general cu toate parchetele, există CSM-ul, există instanțele, există Ministerul Justiției și frumosul Parlament pe care îl vedem acolo. Acolo unde este fabrica de legi a României, unde 99% dintre parlamentari habar nu au cum se face o lege. Da? Totul este o abrambureală de nedescris. Așteptați, domnule, un pic extraordinar sunteți. Bă, bune, dar chiar în halul ăsta? Bun. Ăștia sunt. Nici doamna n-a mai avut răbdare, evident, a fost o, cum să zic, dar totuși, eu le-am cerut și am solicitat, doamnei procuror general, să fie un pic mai deschisă, mai empatică. Pentru că oamenii aceștia nu intră în greva foamei degeaba. O să ajungem să-i vedem că își dau foc. Și am spus, eu de vreo 2 săptămâni nu fac altceva decât să-l opresc pe unul să intre în greva foamei, să iasă de acolo, pe altul îl opresc să-și dea foc. M-am dus să sting și un incendiu, mi-au căzut și ochelarii în incendiu, mi-au luat foc și așa mai departe. Pe ce am ajuns eu? Eu sunt ca avocat, eu sunt procuror, eu sunt judecător, eu sunt pompier, eu sunt de la Smurt, eu sunt de peste tot. Nu e normal, este un stat disfuncțional. Așa ceva nu poate să existe. Și văd că aceste instituții, uite că să și arătăm, da? Aceste instituții, pe cât le vedeți dumneavoastră așa de... chiar arată-le să vadă ce pereți groși are o instituție de acest gen, efectiv acesta este și comportamentul celor care lucrează în aceste instituții. Nu există o legătură între cetățean, o legătură empatică, o legătură măcar de respect. A fost nevoie să vină un senator al României care a așteptat o oră, da? Ca să poată să fie primită doamna în audiență. Nu e normal. Eu înțeleg că doamna Scutea e procuror general, nu cu dânsa, era măcar cineva din subordine. Uite, acel purtător de cuvânt. Dom'le, putea să o invite din prima. Haideți să vorbim. Da? Haideți să discutăm, haideți să vă ajut să faceți un memoriu. Asta înseamnă deschiderea instituțiilor. Dacă omul nu știe, păi tu îl împingi către avocat, dar de ce? Că ești o instituție, hai să vă ajut să faceți un memoriu. Ce vreți să scrieți? Haideți să vă ajutăm. Deci asta este omenirea unei instituții publice, chiar și a parchetului general. Nu trebuie să-i dai dreptate, dar poți să ajuți. Este o evoluție. Ar trebui făcut aici, de exemplu, un birou în care să existe măcar 2 funcționari. Atunci când îți vine un amărât de om care nu știe ce să facă, să-l ajuți, domnule, să depună o plângere, o sesizare, nu știu ce. Da, mi s-a spus, a fost într-un final. Este o rigiditate pe care am întâlnit-o la 99% din oamenii din justiție. Rigiditate, efectiv. Nu putem așa. Eu, hai să zic, trebuie să fim rigizi în anchete, dar nu poți să fii rigid față de un om, mai ales la o anumită etate. Și oricărui om trebuie să-i dai credit până îi afli povestea și până cercetezi. Bun, absolut într-adevăr, dânsa spune, zic, ok, eu v-am trimis o groază de sesizări, zic, acum toată vara asta o să stau, să vă trimit dosare, da? Cu privire la ceea ce s-a întâmplat în România, devalizarea statului român. Chiar nu vedem, deci toată lumea trăiește într-un bloc de ăsta de beton, uite așa. Extraordinar. Da. 2 secunde. Deci vă rog frumos, doamnă, vă rog. Deci toată lumea trăiește într-o clădire din asta de beton, da? În care se apără de tot ceea ce e exterior. Îmi este foarte clar că la nivelul ăsta de sus nu ajung lucrurile care se întâmplă în sistem și li se pare ciudat când vin. Și am spus, doamnă, eu sunt și avocat și am vreo 28 de ani în avocatură. Sunt și senator al României, sunt și cetățean român, care, mă rog, sunt și parte vătămată, da? Sunt și suspect, inculpat, ce m-au făcut ei prin toate celelalte dosare, da? Ok. Vă vorbesc din toate punctele de vedere. Coborâți-vă privirea și înțelegerea către ceea ce vă spun oamenii. Jos lucrurile arată altfel. Din ceea ce am vorbit cu absolut toată lumea, și din instituțiile publice, și din Parlament, nici unul nu realizează că România este în colaps. Este inimaginabil cum chiar cei care conduc aceste instituții, absolut toate, fără nicio excepție, niciun conducător de instituție nu realizează că România este în colaps și va muri. Efectiv, ăsta este adevărul. Niciunul. O să se trezească cu o Românie luată
da, total, da, în care nu o să mai aibă ce să facă și să trăiască șoc. Va fi șoc, nu șoc. Șoc va fi. Da? Un șoc total. Wow, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Timp de 32 de ani n-ați ascultat pe nimeni. Nu ați vrut să vă coborâți la nivelul omului de rând, care vă spune, nu mi s-a făcut dreptate. I-am spus la mine la Comisia pentru Cercetarea Abuzurilor. Vin la noi, de suntem 14 membri, 13-14 membri. Doamne, vin cazuri în care ni se cere să refacem procese, să refacem plângeri, să refacem anchete penale. Eu nu pot să fac așa ceva, că mi interzice legea. Da? Înțeleg că nici... Dar totuși, cumva, pe linie ierarhică, trebuie instituit un sistem prin care să se și răspundă. Am și spus, hai să ne punem cu toții la masă și hai să lucrăm un sistem de răspundere, de implicare a tuturor factorilor și de răspundere a celor care fac aceste fapte. Hai să răspundă și avocatul, și polițistul, și jandarmul, și procurorul, și judecătorul, absolut toți, și grefierul, toată lumea trebuie să răspundă. Noi avem o lipsă totală de răspundere, de asumare și atunci nu își îndeplinește nimeni obligațiile. Găsești câte unul, îi zici, am și spus, când mă duc și depun o acțiune, îmi fac cruce și mă rog la Dumnezeu să-mi dea un complet corect. Am ajuns să cer ajutorul lui Dumnezeu pentru ca o acțiune de-a mea să se judece corect. Doamne, nu e normal, este aiurea, deci este ceva inimaginabil. Corect. Asta știm. Ce se va face în cazul doamnei Aniga? Doamna Aniga va ieși din treabă sau nu va ieși? Nu știu. Așa au zis. Poftim? La sfârșit a spus doamna procuror general că ea nu m-a chemat aici. Nu v-a spus așa ceva, doamna. Nu v-a spus doamna așa ceva. Doamna trebuie să înțeleagă un lucru. Într-adevăr, trebuie să uziteze de niște pași legali. Da? Dar ceea ce trebuie să facă dânsa, și asta i s-a și spus și am spus și eu, este să facă plângeri penale împotriva procurorilor, judecătorilor, polițiștilor care au făcut ancheta proastă. Și nu să-i spui, eu cred că e corupt. Nu, trebuie și nu că i-a scris nu știu ce în pagină. Tu trebuie să dai efectiv date raportat la fapte clare de corupție, de încălcare a legii, nu o opinie personală. Asta i s-a cerut. Este ok, este un pas înainte. Oamenii sunt deschiși. Acum ce dânsa are de făcut pe dosarul dânsei, trebuie să atace respectiva ordonanță a procurorului. Am înțeles că este la Iași acum. Există și avocați care nu vă iau atâta cât v-au luat ceilalți. Nu știu de ce trebuie să-i schimbați, adică și aici aveți toți câte o problemă. Deși auziți că avocatul cu tare a făcut numai prostii, la el vă duceți, da, în continuare, atunci asumați-vă, dar dacă vedeți că vă cere 6.000 de euro pe un dosar și nu vă permiteți, duceți-vă, domne, la unul mai simplu, care nu cere atâția bani, da? Duceți-vă la unul care... duceți-vă la un avocat care, să știți că există și avocați care merg pe 500 de euro, pe 1000 de euro și sunt excepționali și nu au atâta vizibilitate și nu au atâta notorietate, da, cum au cei de 6.000, 10.000 de euro și sunt excepționali. Am lucrat cu avocați și de, cum să zic, simpli, lipsiți total de notorietate și cu notorietate și cei care ceau că sunt buni și cei care... nu vă mai luați după reclamele unora și altora. Bun. Și aici trebuie făcută ordine. Am spus, e congresul avocaților pe data de 17. De ce nu veniți să luați atitudine, pentru că s-a plâns, și să spuneți ce se întâmplă cu adevărat și în avocatură. Dar haideți să recunoaștem ce este în magistratură. Da? Magistratură însemnând și judecători și procurori. Dacă nu începem să ne recunoaștem propriile noastre culpe, atunci cum arunci în partea cealaltă, da? Haideți să ne recunoaștem cu toții absolut toate problemele pe care le avem. Cert este că în sfârșit, după 3 zile de greva foamei, un om a fost primit în audiență, da? Și a fost ascultat, deci acolo era doamna procuror generală, era o doamnă grefier, era domnul purtător de cuvânt și încă 2 persoane, nu știm cine sunt, da? Plus noi 2. Deci s-a putut, a existat deschidere. Dom'le, această deschidere trebuie să existe la toate instituțiile statului, trebuie să vin eu, senator al României, da? Altfel nu m-ar fi primit niciodată. Îmi pare sincer rău, deci chiar îmi pare sincer rău pentru lucrul ăsta. Îmi pare bine că am reușit. Nu o să vă rezolve doamna procuror, dar măcar
cu noi acolo, a auzit niște lucruri care ar trebui să-i dea de gândit. Este un pas foarte important, Gabriela, că s-a putut ajunge și că doamna procuror general a avut deschiderea știu că nu i-au convenit lucrurile astea, dar trebuie să ne audă și pe noi cei care spunem lucruri care nu sunt plăcute auzului, că și eu mi-aud lucruri neplăcute auzului, asta este. Dacă este adevărat, asta este, mă corectez, dacă nu este adevărat, atunci încerc să aduc argumente în sprijinul afirmațiilor mele. Dar în același timp, cum ai spus și tu, Diana, ar trebui ca toată presa să fie aici. Corect. Unde-i presa? Au văzut la tine, au văzut la mine, s-a preluat, s-a distribuit. Cum este posibil ca presa să nu fie aici? Da? Ce a devenit presa? Ce a devenit presa? Unde este presa? Numai Nașu TV e presă? Unde sunt ceilalți? Poate interveni, plecați de acolo, lăsați. Ei, aia e. Deci așa se întâmplă, nu? Le se spune plecați de acolo, nu? Nu vorbiți cu ăla, nu vorbiți cu altul. Pentru că altfel ar fi trebuit să existe aici, când știi că este un om în greva foamei, indiferent de vârstă și mai cu seamă de vârsta doamnei, ar fi trebuit să fie aici. Da. Stimată doamnă, vă mulțumesc foarte mult. Eu o să vă rog ceva. Eu o să vă rog să ieșiți din greva foamei. Și vă spun și de ce. Nu merită viața dumneavoastră să vă dați pentru un sistem mafiot. Și pentru faptul că niște conducători nu știu ce se întâmplă, pentru că stând aici între acești pereți atât de groși, este foarte greu și este greu să accepti că tu conduci un astfel de sistem. Atenție! Și este și mai cumplit să iei măsuri. Eu o să-i scriu doamnei procuror general, dacă vrea, o pun în legătură cu domnul procuror din Italia, Angelo Giorgiani, cel care a pus pe butuci mafia din Calabria, cel care a fost împotriva traficul, care a oprit traficul de droguri, care a oprit prostituția și așa mai departe, atât cât a putut el atunci. Da? Este singurul procuror care a avut curaj să deschidă anchete împotriva masonilor grei din Italia. Atenție! Da? Bun, masoneria aia de care nu se știe de nicăieri și care acționa, mă rog, că și asta e de 500 de feluri, deci te doare capul. Mă rog, nu mă... Da, important este să reușim. Dar doamna, din păcat, este una dintre victimele sistemului și va rămâne o victimă. Dacă nu cumva, procurorii se vor trezi și pe ultima 100 de metri, până pe 17 iunie, nu o vor ajuta, da, să-i facă dreptate. Nu să o ajute să-i creeze dânsei, da, o situație benefică. Doamna a cerut dreptate. Uite, sunt niște probe care ies în evidență. Pentru ce nu le observați? Pentru ce le eludați? Pentru ce dați clasări acolo unde există probe atât de evidente? Poate o ajutăm cu un avocat de la Iași care să o reprezinte dacă nu este un avocat, doamnă, dar acum până în 17, 3-4 zile cine ce mai poate face? Eu am făcut, să știți, foarte multe în 24 de ore. Da? Există posibilitatea. Dacă există, dar după ce iei 6.000-8.000 de euro, îi mai cer omului încă 2.000, pe bune, adică chiar nu ți-au ajuns 8.000 de euro, ajută-o, frate, că și așa e dezastru. Care am dat 11.000 și după aia la ultima ședință nici nu trebuia să acceptați să dați atâția bani, cu tot respectul. Cu tot respectul. Dar nu trebuia. Nu. Ce veți face? Ce veți face? Veți ieși din greva foamei, pentru că este evident că aici degeaba în primul rând simt nevoia sufletească să-i mulțumesc doamnei senator Diana Furfoagă pentru atenția pe care mi-a acordat-o, pentru faptul că mă simt un cetățean onorat de către dânsa și de acum înainte și până la sfârșitul vieții mele voi fi alături de dumneavoastră. Mulțumim. Cu puterea mea, limitele mele. Eu o să vă rog să nu vă lăsați și vă rog să faceți ceva. Astăzi odihniți-vă, dar mâine, ascultați-mă puțin, odihniți-vă. Am să vă rog să ieșiți din greva foamei. Nu merită să vă dați viața pentru ei. Va fi o victorie a sistemului, doamnă. Victoria dumneavoastră va fi să trăiți demn. Sunteți unul dintre puținii oameni demni pe care i-am întâlnit în viața mea. Da. Și vă felicit pentru acest lucru. Un om cu un curaj, deci nu-ți poți închipui cum a putut să vorbească cu procurorul general al României, fără să simtă timiditate, fără să se simtă impresionată, fără să îi fie frică. Bravo! Ăsta este, deci sunteți un exemplu.
Sunteți un exemplu. Atâtea e-mail-uri în care am rugat-o frumos. Imprimați responsabilitate subalternilor dumneavoastră. Luați atitudine. Nu-i lăsați să se extindă. Știți care e problema? Sunteți foarte puțini oameni care aveți curajul să scrieți. De aceea le spune Gabriela mereu. De ce să mă tem? 2 secunde. Dacă vin 10 oameni și scriu e una. Unul e și mai grav. Dar dacă 100.000 de oameni, voi cei care ați pățit astfel de lucruri, dacă voi veți scrie Procurorului General, CSM-ului, Consiliul Superior al Magistraturii, Ministerului Justiției și cu 100.000 de oameni blocați sistemul ăsta și îi anunțați pe toți ce ați pățit voi, înregistrați-i, băi frate, i-am și spus, am înregistrări ale procurorilor, ale polițiștilor, oamenilor le este frică să le depună. Nu că niciun procuror n-are voie, Doamnă, nu știți cum ți se spune? Diana, ai dreptate, nu o să poți. Și eu am spus, ba pot. Da, m-am luptat, da, mi-au scos frânele de la mașină, da, am avut atacuri acasă, da, am fost luată pe sus, băgată într-o mașină, da, nu m-am lăsat, nu mi-a fost frică, mă, și aveam 28 de ani. Deci atitudinea este ieșirea din frică, ieșirea din această bulă a umilinței cetățeanului față de o instituție și față de reprezentanța instituțiilor. Trebuie să înțelegeți că ei sunt angajații voștri, inclusiv eu. Că eu de-aia vin, da, sunt mii, nu pot să mă duc peste tot, dar măcar mă duc, sunt un singur om. Ia gândiți-vă că 466 de parlamentari, 465, că ăsta 466, da? Se duc și fac ceea ce fac eu în fiecare zi. Ar fi minunat și e de Ar fi 466 de cazuri într-o zi. Într-o lună cât sunt? Extraordinar ar fi. Și este 12.000, da? Este important de precizat că în momentul în care te-am sunat și te-am spus că există o doamnă în greva foamei aici la parchetul general, ai spus, vin acolo. Adică... Vin! Mai aveam să-i dau lui fimea să mănânce, am întârziat un pic, că și aia mică săraca trebuie să mănânce, dar asta este, am venit cât am putut. Deci, doamnă, eu vă rog frumos, nu vă lăsați, vă rog să ieșiți din greva foamei. Sunteți un om care ați muncit pentru țara asta, ați făcut destule. Sunteți un cadru didactic și v-am văzut cum vă exprimați. Sunteți unul dintre cadrele didactice de onoare ale acestei țări, pe care s-a clădit generație după generație. Eu vă rog frumos, normal țara asta ar trebui fiecărui cadru didactic de merituos să-i pupe picioarele. Pentru că dacă există oameni de calitate care au împânzit lumea asta și au reușit în lume și au adus un renume României, se datorează pe lângă părinții lor, familiilor lor, se datorează profesorilor. Eu una am un respect deosebit față de profesorii mei. Sunt oameni extraordinari care m-au învățat să fiu om, au contribuit la clădirea mea ca om, onorant, demn și așa mai departe. Dar, și am avut și o mătușă care a fost învățătoare, a murit subit la 51 de ani și mi-a plăcut ce a spus preotul. Acum aici, la biserică, trebuiau toate străzile să fie pline de elevii pe care i-a avut doamna. Din păcate, e numai curtea bisericii plină. Când moare un cadru didactic de calitate, toată țara ar trebui să fie în doliu. Ăsta este adevărul. Din păcate, foarte puțini profesori mai sunt cu har, foarte puțini chemați. De aceea vă rog. Mulțumesc. Vă rog din tot sufletul și vă mulțumesc pentru ce ați clădit în viața dumneavoastră. Nu permiteți să fiți călcată în picioare de un sistem. Ați văzut ce mi-au făcut și mie. Da. Nu contează. Da. Mergem mai departe. Da, umilințele acestea și jignirile acestea se contabilizează în minus pentru ei, în plus pentru noi. Oricum este ceva că am fost primiți, am fost ascultați și cu toată reticența a rămas pe gânduri la un moment dat despre tot ceea ce am spus și eu și dumneavoastră. Da, Cumva este foarte important. Ceea ce vă rog frumos, eu o să vorbesc cu un avocat de la Iași. Mulțumesc. Luați legătura cu el. Mulțumesc. Da? De acord. Ce vă rog eu frumos în spiritul a ceea ce a spus doamna procuror general? Formulați plângerile acelea penale. Da. Adresați-le procurorului general. Vă poate ajuta și un avocat. Eu le-am făcut. Le-ați făcut. Dar arătați faptele, nu că ce a scris el acolo. Nu, arătați faptele reale care duc la încălcarea legii, la încălcarea echilibrului, da? Echidistanței și încălcarea legilor lor.
și depuneți-le. Și ceea ce îi rog pe oamenii care sunt acum pe live cu noi și la televiziune. Aveți curajul acestei doamne. Aveți curajul atâtor oameni care au avut același curaj. Începeți și scrieți și trimiteți pe adresa Parchetului General, Consiliului Superior al Magistraturii, deci acolo îi reclamați pe judecători, pe grefieri. Reclamați la toate barourile din țară, la Uniunea Națională a Barourilor din România, avocații care vă înșală. La Ministerul de Interne reclamații pe polițiști. Dacă vreți să facem ordine, dacă vreți să obținem o schimbare în această țară, trebuie să conștientizăm aceste instituții și conducătorilor de ceea ce este cu adevărat, pentru că ei trăiesc pe altă lume. Îmi este foarte clar. Nu cred că există puțini oameni în țara asta care să nu fie avut vreun dosar, vreun proces, vreo anchetă. Cinste avocaților, procurorilor și judecătorilor care și-au făcut treaba corect și dar dacă erau majoritatea corect, România nu era în colaps. Da? Deci dacă suntem cum suntem acum, este pentru că majoritatea oamenilor din justiție nu și-au făcut treaba. Aici implic și avocații. Că știm foarte multe lucruri și despre avocați. De aceea, vă rog frumos, scrieți. Scrieți. Nu știți? Sunați la Nașu TV. Scrieți-i mie. Vă ajutăm cum putem. O să avem atâția juriști care își pun la dispoziție săracii cum pot, măcar cu un model. Dar, domne, nu e greu. Subsemnatul, cutare, domiciliu, CNP. Vă aduc la cunoștință că am avut un dosar, numărul cutare, la parchet, la judecătoria, la curtea de apel, unde o fi. Și consider că respectivul a încălcat legea și mi-a încălcat drepturile pentru că a făcut următoarele. Oameni buni! Chiar vom face o emisiune ce are de făcut cetățean. Deci, dom'le, nu se poate. Luați atitudine. N-au de unde să știe dacă voi nu le spuneți. Da, mă sunați pe mine. Dar eu câte să fac? Că eu le redirecționez cât pot. Și la Comisia pentru Cercetarea Abuzurilor i-am spus doamnei procuror general, doamna, zic, știți câte cereri vin să rejudecăm noi cauzele civile și să reanchetăm noi dosarele penale? Nu am voie, mă ține Constituția, nu pot. Eu nu încalc legea. Dar și dânsa are dreptate. Dacă mie nu-mi spune nimeni și la mine nu vin decât 3-4, nu consider că sunt cazuri izolate? Și atunci, dacă vreți să se vadă generalizarea acestei boli contagioase a nerespectării legii și a nu face dreptate de către justiție, trebuie să aduceți la cunoștință, astfel încât să fie 3 milioane de plângeri la fiecare instituție a 3 milioane de români care au avut de suferit de pe urma justiției injuste. Îți dai seama cum sună justiție injustă? Este... o emisiune în sensul ăsta. Cu mare drag. Vreau să te felicit, Diana, eu îți mulțumesc din suflet. Când te apleci asupra fiecare situație, a fiecare cetățean român, este evident că e nevoie de mai multe persoane care să fie... Hai seama, dacă mai erau 465 de parlamentari? Eu sper că doamna Ana Oniga, aveți respectul multor telespectatori și știți foarte bine că și în cadrul emisiunilor de fiecare dată ați avut felicitări. Aș vrea să promiteți publicului că ieșiți din greva foamei și vă aplicați asupra problemei pe care iată să le aplicați. Asta înseamnă o mare victorie, Diana. Faptul că reușim, iată, să scoatem un om din greva foamei este minunat. A fost un mare sprijin și un mare suport pentru mine, alături de doamna Diana Șoșoacă. Mi-a dat încrederea că sunt un cetățean al unui stat cât de cât funcțional. Și va fi funcțional cu ajutorul nostru, a fiecărui cetățean, prin faptul de a ne cere drepturi și prin faptul de a cere socoteală celor care... Nu, trebuie să începem niște lecții de educație civică și juridică. Da, da. Eu vreau să vă mulțumesc, doamna Ana, și vă felicit. Vom fi aproape de dumneavoastră. Este un exemplu extraordinar. La 73 de ani să ai atâta putere și luptă, mă, și mândrie, moralitate, verticalitate, onoare. Vă felicit, doamnă. Toate argumentele, erau toate probele în favoarea mea și
Am observat că mi-au violat demnitatea, mi-au violat onoarea. Demnitatea niciodată nu vă poate viola absolut nimic. Domnul, din moment ce mi-au încălcat acest Toți drept, cei care încalcă acest drept trebuie să mi-au răspundă. încălcat dreptul Dar la un pentru proces asta, echitabil. Pentru asta trebuie Deci să nu facem pot în să așa fel încât accepte să- un om care să știe perfect, un om care să știe cu o cenzură morală severă. Nu poate accepta o violare a proprietății sale și a dreptului său. Deci era atât de simplă problema, era atât de clară încât le-am spus, nu trebuia facultate, nu trebuie să țineți 2000 de oameni când unul poate să citească în 10 minute și probele toate făcute. Că Vă spun eu mai simplu, cred că dacă ați da toate lucrurile acestea să le citească un copil de clasa 1 sau până în clasa 4, haideți să nu mergem la cei mici, să mergem până la clasa 4, care să vadă A plus B, cât era fac, mare lucru decât să automat vadă niște vedea o date, situație. Și de decât fapt să aici vadă este legea vorba. și decât să vadă infracțiunile care le-au comis. Erau atât de multe. Adică e o proprietate de valoare, nu este, scuzați-mă, o găină, este o proprietate evaluată la prețurile de azi la 2-3 milioane de euro. Și cum îți permiți tu să faci acest lucru, să subevaluezi de... Haideți să vedem demersul la următoare, pentru că publicul deja... Să nu vă lăsați, mergem, facem, da? Te felicit, Diana. Eu îți mulțumesc și te felicit pentru că ai luat atitudine. Să te duci la procurori este oribil, doamna. Știu. Este oribil. Dacă cu dumneavoastră face așa ceva, ce să mai zicem cu noi, oamenii de rând? Ce să mai zicem cu noi? Am pielea groasă, să știți, am pielea tăbăcită. M-am obișnuit. Ce să mai spunem noi care Dar nu mă luptăm las. cu acest sistem Știu. mafiot? Adică i-am spus foarte frumos ce e corupție, neglijență, superficialitate, mediocritate, analfabet funcțional. Știu să citească, dar nu știu să interpreteze. Este corect. clar. Deci, de ce promovați asemenea elemente în sistem? De ce îi țineți în sistem? Pentru că inclusiv pe dumneavoastră vă subminați. Așa este. Și am spus frumos. Și e păcat de munca ei. Imprimați de sus până jos un sistem juridic funcțional, un sistem în folosul cetățeanului și a omului, indiferent cine este. Indiferent dacă știe sau nu știe să apere, dacă are putere să plătească sau să nu plătească un apărător sau un avocat. Veniți în slujba cetățeanului. Nu, nu e nimic. Nu e nimic în slujba cetățeanului, oameni buni, nu. O să fie, ușor schimbăm. În stat, putere legislativă, putere executivă, putere juridică. Ce vă este greu? Sunteți o putere. Trebuie să ajungem la acel lucru, omul potrivit la locul potrivit. Ok, procurorii, judecătorii la nivel de județ sunt o putere juridică. În cazul care îl cunosc eu la Alba Iulia, doi frați judecători, doi soții procurori. Păi ce vrei mai mult? Tu ai puterea, tu ești o dinastie în acel județ. Tu poți ridica județul sau îl poți îngropa. Corect. Ce ai făcut în cazul meu? Ai subminat o investiție de 3 milioane de euro într-un cabinet medical și ai trimis 2 doctori afară din țară. Cine a făcut asta? Voi, procurorii și judecătorii din Alba Iulia. Și ce ați reușit? Și pe cine ați favorizat? Un infractor de talie internațională, Izbernarii de Nuznălu. Pe cine ați favorizat? Pe lichidatorul Nicescu Dan, care n-a făcut nimic și s-a îmbogățit peste noapte. Asta este rezultatul muncii voastre. Și atunci mai așteptați respect. Respectul se câștigă, nu se impune. Corect. Nu, i-am spus, nu mă puteți obliga să vă respect și n-am să vă respect, nu meritați. Am scris negru pe alb, am trimis zeci și zeci și zeci de mail-uri la parchetul general, la parchetele locale. Ei, ce au spus? Vă certați cu noi. Da, așa, și e dreptul meu. Sunt cetățean, îți plătesc taxele, îți plătesc salariul. Că nu e vorba de ceartă, e vorba că îți reproșezi anumite lucruri. Da, dar el nu concepe să fie contrazis. Extraordinar, ce să spun. Dumnezei pe pământ. Nu aveți pregătire psihologică, nu aveți pregătire juridică, nu aveți pregătire cultură generală, istorică. Voi nu aveți nimic. Voi sunteți goi pe dinăuntru. Voi aveți niște facultăți, niște diplome la niște facultăți minore care ați promovat și v-ați ridicat. Voi știți cum. Bine, putea după aceea să, prin căpătarea experienței, să citești, poți să te specializezi, nu e problemă. Din moment ce simți că nu are o pregătire psihologică, din moment ce simți că nu are empatie, exact cum am subliniat, domnule, mare lucru nu trebuie decât să înțelegi că prin suflet se ajunge la rațiune. Deci judecă cu inima și că vezi, are dreptate sau nu are dreptate, pentru că se vede. Omul la care i-ai luat o proprietate și i-ai furat-o, ce mai vrei? Și fără lege, și fără articol, îl poți judeca. Nu? Adică dă-i înapoi omului dreptul lui. Atât. Și el să-și plătească obligațiile. Dacă cineva a comis. Da. Este foarte greu. Este greu de luptat în țară. Dar, repet,
Dacă am fi mai mulți, din ce în ce mai mulți, va fi bine. Nu mă așteptam la asemenea respect din partea dumneavoastră. Sincer vă spun, nu mă așteptam la asemenea emoție și la asemenea surpriză. Nu e o surpriză. Dacă sunt aici, cu drag vă ajut. Da. Pentru mine, da. Pentru mine este binele suprem, care l-ați făcut dintre toți cetățenii României. Mulțumesc frumos. Și vă spun cu inima deschisă și nu vă spun ca și compliment, vă spun din suferință. Pentru că din suferință se naște adevărul, Doamnă. Am suferit prea mult, m-a batjocorit prea mult, duându-mă aceste drepturi, care erau atât de simple. Și aruncându-ți în față atâta neglijență, atâta lipsă de respect, o minimă atenție. Stau de 3 zile pe treptele lor, le arăt venele mele că mi se umflă, le spun mereu, am probleme cu inima, chemați un doctor, faceți ce vreți. Doamna, eu am spus că problema poporului român este că este un popor care nu este iubit. Am dreptate? Da. Da. Și din păcate nici noi între noi nu ne iubim. Îmi pare foarte rău că trebuie să vă dau un exemplu. În 1859 s-a făcut Unirea Principatelor și un diplomat englez a zis: oare vor fi în stare să se administreze? Și uitați că se confirmă spusele. Uitați-vă, nu suntem în stare să ne administrăm, să ne gestionăm ceea ce avem. Dovadă este că justiția nu-și face datoria, dovadă este că parchetele nu-și fac datoria. Haideți să nu vă mai rețin. Eu o să mai rămân pentru că mai este o doamnă aici care a venit după mine să o rezolv. Vă mulțumesc. 2 secunde. Vă îmbrățișez pe toți, vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Acum, imediat, închid live-ul. Să-i mulțumim Gabrielei Calițescu și Nașu TV pentru faptul că a considerat că merit să vin să ajut la acest caz. Îi mulțumesc doamnei pentru că este un bun cetățean român și pentru că a avut... Doamne, sunteți un exemplu, nu vă supărați. Un exemplu. Deci, credeți-mă, dacă toată lumea ar face ce faceți dumneavoastră, statul ăsta ar fi funcțional. Eu consider că trebuia să fac mai mult. E ok. De acum încolo ajutăm, mergem mai departe. Și vă rog frumos, puneți mâna și scrieți tuturor instituțiilor statului non-stop prin ceea ce treceți, cu ce sunteți atacați, pentru că altfel nu vom putea face ordine. Vă mulțumesc, vă îmbrățișez cu drag. Eu vă mulțumesc și, într-adevăr, poporul român nu este un popor iubit de instituții și de conducătorii săi. Poporul român simte nevoia de iubire, de empatie, de grijă, ca un copil. Poporul român e un copil mic care trebuie să crească. Toate cele bune, vă îmbrățișez cu drag. Doamne ajută de aici, de la Parchetul General.